Bună și bine v-am regăsit! Astăzi vorbim despre parfumuri noi, pentru că am primit câteva parfumuri și vreau să vorbim și despre o lansare nouă. Probabil că ați văzut deja despre ce e vorba dacă mă urmăriți pe Instagram, dar am pus și aici un video scurt. Da, este vorba despre Casa Goa. Am primit câteva parfumuri și oricum v-am promis că în luna decembrie o să vă răsfăț cu mai multe noutăți. Ați văzut că se întâmplă tot felul de lucruri pe YouTube în perioada asta și mie îmi place foarte mult ce văd. Sunt tot felul de clipuri crăciunistice, vlogmasuri, Moș Crăciun, cadouri, idei de cadouri și așa mai departe. Am zis să vă răsfăț și eu în modul meu, pentru că eu nu am prea multe variante aici pe canal. Așa că am zis să fac clipuri care sunt printre preferatele voastre și de obicei haulurile sunt cele mai iubite. Și mie îmi plac foarte mult și eu mă uit la haul-uri și sunt preferatele mele, să zic așa. Îmi place să le și filmez, dar îmi place să mă și uit la alte persoane când descoperă, când cumpără, să văd ce cumpără, ce descoperă, ce testează, mai ales când vine vorba despre parfumuri. Și astăzi vorbim din nou despre câteva parfumuri noi, după cum vă spuneam. Ei bine, o să încep cu un parfum care a fost lansat recent și este vorba despre Casa Goa, despre Alba, primul parfum pentru femei făcut de cei de la Casa Goa. Am fost la evenimentul de lansare, un eveniment foarte relaxat și foarte frumos, oameni prietenoși, ce să zic, mi-a plăcut foarte mult. Și parfumul, haideți să vă arăt puțin aici cutia, Journey to Yourself, mi-a plăcut foarte mult povestea și cumva dacă cunoști mai bine povestea și cunoști gândurile creatorului, cum, la ce s-a gândit când a creat acest parfum și mi-a plăcut foarte mult povestea, să știți că se potrivește foarte bine și prin mirosul acestui parfum am înțeles și mai bine povestea și invers, adică prin poveste am înțeles mai bine parfumul și prin mirosul acestui parfum am înțeles mai bine povestea. Ei bine, imaginea acestui parfum este Ana Novik, care a și creat o rochie, foarte frumoasă și foarte simplă. În general, eu o admir pe Ana că face niște haine foarte faine și îi admir simplitatea și în creații, dar și pe ea ca om, așa, căci o urmăresc de mai mult timp. Și mi s-a părut foarte potrivită pentru a fi imaginea acestui parfum. Așa arată sticluța, este o sticlă simplă, iar Alba miroase a alb, a puritate, a flori. Este un parfum foarte versatil, asta îmi place foarte mult, adică nu este un floral sec pentru perioada rece, pentru că are și ceva dulce acolo și ceva cremos. Așa cum l-am descris pe Instagram, este un parfum care mă duce cu gândul la alb, care mă duce cu gândul la o mireasă, la o mamă iubitoare. Este un parfum plin de emoție, puritate, eleganță, dar și puternic în același timp. Un parfum floral și profund, pur și puternic. Și vreau să citesc și pe Ana Novik, care a vorbit foarte frumos. Femeile sunt fragile, dar atât de puternice, gata să renască oricând, simple, dar atât de complexe. Mi-a plăcut foarte mult cum a vorbit Ana, mi-a plăcut evenimentul, mi-a plăcut oamenii, ce să zic. E foarte frumos să participi la un eveniment de genul acesta, pentru că înțelegi foarte bine parfumul și mesajul. Și după cum vă spuneam, mirosul acestui parfum este unul floral în primul rând. Este un buchet de flori albe, dar este și un parfum profund totodată. Nu este un floral din ăsta simplu. Nu este un floral simplu, este un parfum floral puternic, persistă foarte bine și proiectează foarte bine și parcă
îl descoper tot mai mult și îmi vine să-l port în continuu. Nu știu, are ceva care este... Nu știu ce, mă atrage foarte mult ceva la el. Nici nu știu notele, dar v-am spus, pentru mine florile albe ies foarte bine în evidență. Este un parfum frumos, dacă aveți ocazia, testați parfumurile de la Casa Goa. Eu am mai avut în colecție L'Orientale, dar era un parfum destul de puternic, tămâios și cumva... Cred că mă ducea cu gândul la un templu, la meditație, la fum, la bețișoare parfumate. Destul de puternic parfumul și am testat unul. Deci hai să vă spun parfumurile de la Casa Goa. Mai avem pe lângă L'Orientale, cred că a fost primul parfum. Da, cred că sunt făcute în ordinea apariției. Avem Jourge, Velvet Fog, Cubano, Mask și Alba. Cubano este unul care mi-a atras atenția. Este un parfum cu tutun și caramel foarte puternic. Clar potrivit pentru perioada rece. Dacă aveți ocazia să testați parfumurile de la Casa Goa, trebuie neapărat să testați Alba și Cubano. Sunt preferatele mele și cred eu că au și o locație unde se pot testa, dar îi găsiți aici pe casagoa.ro și să știți că au prețurile chiar foarte, foarte bune. Chiar au prețuri ok. Cam atât, o să mai discutăm noi despre Alba. Oricum l-am purtat destul de mult în ultima perioadă, chiar destul de mult. Și v-am zis că simt nevoia să-l port. Are acel ceva parfumul ăsta, îmi place mult. Și haideți să trecem la niște parfumuri pe care le-am primit cadou de la Mihaela, de la Mihaela Mandache, căreia îi mulțumesc tare, tare mult, te pup și te îmbrățișez. Am primit două dintre parfumurile mele preferate de la Yves Rocher și am și backup. Chiar am backup. Știți că vă tot povesteam eu despre Cuir de Nuit de la Yves Rocher. E bine, acum... am și varianta aceasta nouă. Au schimbat sticlele, ambalajele și îmi place foarte mult cum arată cele noi. Sunt mai... Aici avem următorul parfum, Plein Soleil. Da. Haideți să vedem cum sunt cele noi, cum sunt sticlele noi. Eu nu mai am cutia de la Cuir de Nuit. Uitați-vă cât de finuță este. Sunt mult mai finuțe acestea noi. Îmi plac mai mult, sincer. Vorbeam noi despre etichetă. Da, avea o etichetă faină. Parfumul vechi. Dar acesta are o sticlă mai drăguță și mai finuță. Foarte bine arată. Nu știu, dar nu cred că este diferență de miros. Nu este diferență, sau cel puțin nu simt eu, nu este o mare diferență încât să fie simțită, dar mă bucur tare mult să am o sticluță de backup și sunt foarte drăguțe astea, nici nu știu câți mililitri au, nu știu exact cât au, scrie pe acesta, ia să vedem. 30 de mililitri, dar sunt atât de finuțe încât par și mai micuțe. Foarte frumos, oricum, asta este varianta cea mai potrivită pentru mine. 30 de mililitri sunt de ajuns. Dar, haideți să vorbim și despre Plein Soleil. Eu l-am avut pe acesta și v-am povestit despre el și dacă ați văzut clipurile acelea, știți că este un parfum care îmi place. Mai aveam puțin într-o sticluță mică de travel care a ajuns la voi. Am zis să testați și voi parfumul acesta. Și a venit la mine o sticlă mare. Este un parfum pe care îl port cu drag primăvara și vara. Ia să-l pulverizăm pe acesta. Sticla este absolut superbă. Foarte finuță și foarte frumoasă.
Vai, cât de proaspăt este, cât de proaspăt este și cât de bine miroase. Este și proaspăt și dulceac și floral. Miroase a vară, a piele încălzită de soare. Are ylang ylang, dar nu este un ylang ylang înecăcios. Să știți că în unele parfumuri ylang ylangul am observat că acaparează așa cam tot ce este în jurul lui. Aici nu este cazul. Avem și tuberoză indiană, ylang ylang, santal australian și cardamom. Și da, este un parfum floral, proaspăt, dulceag, foarte frumos și foarte feminin. Îmi place mult de tot parfumul acesta. Mi se pare perfect pentru primăvară și vară. Și sticla e superbă. Chiar îmi plac sticlele noi. Da, îmi plac foarte mult cele două parfumuri de la Yves Rocher pe care vi le super, super recomand. Testați-le, testați-le înainte, pentru că știți că percepem diferit parfumurile și nu vreau să cumpărați parfumuri la recomandarea mea și să regretați mai apoi. Trecem mai departe la un alt parfum pe care Mihaela mi l-a trimis. Este vorba despre Etat de Graisse Grey. Un parfum cu rozmarin, violetă și bergamot în deschidere. În mijloc avem așa, scorțișoară, trandafir, mult trandafir. Și în bază avem ambră, lavdanum și patchouli. Să știți că mi se pare destul de cunoscut izul acestui parfum, deși, stați așa, nu l-am testat pe acesta până acum. Mă duce cu gândul la alte parfumuri, dar nu știu la ce să zic. Ia să vedem. Dar nu știu să vă zic exact în ce zonă să-l duc. Nici nu... Wow, ce deschidere frumoasă are. Da, este o deschidere ușor aromatică. Mi se pare așa un parfum un pic condimentat. Are scorțișoară. Este și proaspăt totodată. Este ambrat. Este, cum să zic eu, așa elegant. Să știți că miroase tare bine parfumul acesta. Miroase tare bine, știți că îmi place foarte mult scorțișoara în parfumul. Este ambrat, este elegant, este floral, condimentat, matur. Este un parfum matur. Îmi place foarte mult cum miroase și să știți că nu miroase foarte mult a trandafir. Adică, până acum, nu iese trandafirul în evidență. Poate cum se dezvoltă el când se usucă, nu-mi dau seama, dar până acum nu iese în evidență trandafirul. Deși v-am zis că are mult trandafir în mijloc, are două tipuri de trandafir. Trandafir și trandafir bulgăresc, nu este genul acela de parfum. Este un parfum cald, elegant, potrivit pentru perioada rece mai ales, dar nu numai. Nu știu, mă duce un pic cu gândul la Feminité Dubois, în zona aia. Foarte frumos parfumul, o să revin cu impresii. Îmi place cum miroase, este foarte matur, elegant, așa, nu știu. O să văd cum se dezvoltă pe piele și revin cu impresii. Trebuie să vă spun că odată cu aceste parfumuri, Mihaela mi-a trimis și niște produse de la Yves Rocher. Eu aduc mereu partea parfumată în fața voastră, dar o să vă arăt și produse în clipul cu favorite la sfârșitul lunii, pentru că deja, bine, gelul de duș cu cafea este favoritul meu din totdeauna, este gelul meu de duș favorit și deja este într-un clip de favorite.
însă am descoperit o cremă cu mușețel care îmi place foarte mult și este foarte potrivită în perioada aceasta pentru pielea uscată și este și pentru ten și pentru corp. Foarte bună este, vorbim la sfârșitul lunii despre produsele favorite. Și îi mulțumesc din nou Mihaelei pentru că, uite așa, am mai descoperit și eu niște produse și am descoperit și noile ambalaje de la Yves Rocher care arată foarte bine, sunt foarte finuțe. Și ultimul parfum despre care vorbim noi astăzi este acesta. Este un parfum pe care eu nu prea l-am văzut pe la noi. De fapt, nu l-am văzut niciodată înainte să-l cumpăr. Se numește The Emperor și este, face parte din colecția Tarot. Împăratul este inspirat din cărțile de Tarot. Despre el spuneam că este parfumul care te scoate afară din cameră. În sensul bun, dar este foarte puternic. Incredibil de puternic, eu rar găsesc așa ceva. Poate să fie de bine sau poate să fie de rău, pentru că uneori e prea mult. Și The Emperor, tind eu să cred că li se adresează bărbaților, deși aș putea să-l port. Mirosul nu mă duce neapărat în zona masculină, doar că mi se pare așa că este o forță mistică parfumul ăsta. Dar mai avem și Regina. Și eu cred că acela este mai potrivit pentru femei. Dar haideți să vorbim despre note. În primul rând, este un parfum pe care îl găsiți pe liviarus.ro. Da? Am văzut că parfumierul este Miguel Matos, parfumierul care face și parfumuri de la Călaj. Eu n-am testat parfumuri de la Călaj, nu știu, dar am auzit că sunt foarte bune și foarte puternice. Da, au ceva în comun. Au ceva în comun. Acesta este un parfum mistic, puternic, incredibil de puternic și are un miros foarte interesant. Este foarte complex, adică trebuie să ai un nas bun, bun ca să, nu știu, să-l înțelegi foarte bine. În top avem Petit Grain și frunze de dafin, în mijloc avem grozama, iasomie, vetiver, note lemnoase, iar în bază avem, țineți-vă bine, piele, ambră, tutun, vanilie, boabe tonka, fân și hiraceum. Da. Foarte interesant, ziceam că trebuie să aveți un nas bun de tot și foarte bine antrenat să-l înțelegeți. E bine, eu nu pot să-l dezlușesc așa ușor. Iar parfumul de damă, văd eu că este făcut de Dario Fini. Acesta se numește The Empress. Și da, pare că este mai mult în zona femeilor. Avem iasomie și șofran, migdale și mosc, cedru, ambergris și prad. Mi-ar plăcea să-l testez pe acesta. Văd că nici nu știu dacă se mai vând, dacă se mai găsesc, dacă le mai are, habar nu am. Dar este un parfum foarte puternic și foarte interesant. Are un pic de tot in By The Fireplace, dar foarte puțin. Este mult mai complex acesta, pot să vă zic, sincer. Mult mai complex și foarte bine făcut. Dar are o putere incredibilă parfumul acesta. Este unisex. Sinceră să fiu, mi-e teamă să-l folosesc. L-am folosit pe mână și proiectează, este un monstru, proiectează foarte bine. Dar mi-a fost frică să-l folosesc așa cum folosesc eu în general parfumurile, pentru că e extraordinar de puternic. Foarte puternic este. Da, este un parfum care te duce cu gândul la magie, la tot felul de chestii din astea. La o încăpere așa, întunecată, la tarot, la cărți de tarot. Nu mă pricep eu prea bine la chestiile astea, dar aș putea să vă citesc puțin ca să vedeți. Na, așa ca să mai descoperiți și voi câte ceva
mai ales că este vorba despre un parfum românesc. Purtătorul acestui parfum manifestă o prezență impunătoare, este prosper, încrezător, pasional, creativ, ambițios, stabilește direcții, este lider sau reprezintă structura, ordinea și organizarea. Miroase a mister, a forță, a foc. Împăratul este impunător, elegant, fără să fie ostentativ și este seducător. Exact. E foarte bună descrierea pentru mirosul pe care eu îl simt. Chiar este un parfum intens, întunecat, dar totodată este sexy. Da, e puternic și se pare că totuși descrierea aceasta este făcută pentru un bărbat, deși parfumul este unisex. Da, cu siguranță nu este un parfum pe care eu să vreau să-l port așa tot timpul, dar mi-a plăcut să-l descoper, îmi place că este puternic și cu siguranță o să îl poarte soțul meu. Ei bine, cam atât pentru astăzi. Sper că v-a plăcut clipul acesta. Lăsați-mi gândurile și comentariile voastre în comentarii. Și dacă ați testat dintre parfumurile de astăzi, dacă aveți în colecție, poate îmi spuneți cum vi se par, dacă ați auzit cumva de parfumurile acestea, spuneți-mi și mie. Noi ne vedem în curând cu un video nou. Abonați-vă dacă nu ați făcut-o încă, mă găsiți și pe Instagram și pe TikTok, aveți toate informațiile în descriere. Ne vedem în curând cu un video nou. V-am pupat! Pa, pa!